marea Lipsă de majoritate. bani nu e, doamne, Și din moment ce oamenii se fură sunt... cu sutele de milioane. Se fură, nu? Lipsă de bani nu este. Deci, dumneavoastră ați sunt spus-o. procese, bineînțeles că se fură. Bine, doamna, și cine S-a fură? furat și se fură. Se... Întotdeauna cei care au acces la Și cine bani. are acces? Cei care sunt la putere. Indiferent de perioada. Indiferent de perioadă. V-ați convins de treaba asta? Da, doamne. M-am convins și am tot spus-o. Se fură, s-a furat și se fură. Și deci lupta asta dintre ei este pentru bani, nu pentru altceva. Întotdeauna este un interes economic. Întotdeauna. O aberație. Eu însă mi-am venit cu o naivitate caracteristică și lipsei de experiență, dar și probabil și a vârstei, cu naivitatea că ceea ce să spunem în campanie este ținta activității de după. Nu are nicio legătură, doamnă. În campanie minți ca să te voteze electoratul. Da. După care nu-ți mai pasă. Așa se întâmplă în politică. Vin în campanie, mint, sau venim în campanie și mințim, nu că și eu fac politică și atunci nu are rost să mă disociez. Venim în campanie și mințim, vorbim frumos, criticăm pe adversari, arătăm cât de răi sunt ei și cât de bune am fi noi, ajungem la putere și facem exact ce au făcut cei dinainte. Eu am spus mereu, știți ce s-a schimbat? Buzunarul în care curge robinetul. Deci dacă înainte banii se canalizau către cei de la PSD, să știți că astăzi curg la fel de bine către cei care sunt astăzi la putere. Să vă spun cam ce se întâmplă, doamnă. Ce se întâmplă, Se întâmplă în felul următor. Oamenii ajung la putere, reușesc să păcălească electoratul și ajung la putere. Se gândesc că au în față 4 ani, maxim 4 ani. Dacă nu se întâmplă vreo remaniere, Hai repede să mai apucăm și noi ceva. Pentru că sunt foarte mulți care n-au făcut nimic în viață. Noroc. Mulțumesc. Și șansa lor este, cât stau la putere, să acumuleze avere. Atât cât pot, cât îi duce capul. Culmea că pe unii nici măcar nu duce capul. Nici la asta nu se pricep. Nu te pune în fruntea unui minister, să spunem, sau hai să mai dăm exemplu cu guvernul. Spunem în general despre politicieni, despre cei care ajung la putere. Nimeni nu te votează să-ți umpli tu buzunarele. Da, asta o știu și ei, dar nu le pasă. Noi o spunem de ani de zile, dar știți când o spunem în campanie, când suntem în opoziție și venim să criticăm pe cei de la putere. Uitați că eu o spun acum. Deși alianța este la putere... Doamnă, vreți să candidați peste câțiva ani, nu? Că de-aia o spuneți acum. Da, vedeți, am vă faceți campanie. Foarte bine, mi se pare politică, dacă nu își face un proiect, să renunțe. Oricine dorește să candideze la un moment dat. Statul este un prost administrator. Pe oricine ai pune să administreze un bun al statului, va încerca să administreze în folosul personal. De-aia trebuie lăsat mediul privat să se dezvolte. Mediul privat care dă locuri de muncă. Mediul privat care plătește taxe și impozite. Nu trebuie sufocat, nu trebuie chinuit. Deci acest buget pe care se creează până la urmă pe spatele nostru și al oamenilor de afaceri corecți, din timp în timp cineva vine și ia scutiri, eșalonări de plăți pe care nu mai face niciodată. Cineva fură acești bani pe care îi dăm cu toții. Bun, și cine a fost pedepsit vreo unul dintre ăștia care fură, care au furat? Nu, eu nu știu pe niciunul. Deci marile noastre succese împotriva corupției au rămas la nivel teoretic. Bun, eu sunt avocat și știu foarte clar că succesul înseamnă o condamnare. Vorbim de oameni care au apucat să fure sute de milioane. Ei au ce de euro, stimați telespectatori, nu de lei. De milioane de lei. Așa, ca să se înțeleagă. Este mai ușor. Da. Oameni care... Asta se întâmplă. Eu vin din mediul acela și știu exact cum stau lucrurile. Din mediul în care s-a furat? Din mediul juridic. Din mediul juridic, știu exact cum stau lucrurile. Da. Totul se plătește. Totul Vorba se cumpără. În sensul ăsta. Am crezut că tot fiecare plătește în viață. se cumpără. Se cumpără, da. Sigur. Se simte că lucrurile se schimbă. Sigur că domnul președinte Traian Băsescu e unul singur. Dar în jurul dânsului sunt niște oameni care vor să se schimbe lucrurile. Doamna ministru a Justiției Monica Macovei, spre exemplu. Vedeți ce controversată e și această doamnă? Niciodată n-am dat un telefon pentru nimeni. Niciodată n-am dat un telefon pentru nimeni. Eu nu am înțeles cum e să dai un telefon pentru cineva. Și cu toate astea, marea suspiciune de corupție plana asupra Elenei Udrea, pentru că soțul ei făcuse afaceri cu niște oameni și eram susceptibilă ca vreodată să intervin pentru oamenii aceia, să-i sprijin în a face în continuare afaceri. O aberație. Dacă mi se poate reproșa sau mi se pot reproșa niște gafe în aparițiile publice, sunt de acord și mi-am asumat permanent, dar nu poți să spui de mine că sunt coruptă. Este exclus. O aberație. Nu poți să spui de mine că sunt coruptă. Este exclus. O aberație. E tentant să iei banii să-i duci acasă.
Da. Legile sunt făcute, doamnă... Ca să fie călcate, spun românii. În general, legile sunt făcute să fie ocolite. În România, legile sunt făcute cu dedicație cele mai multe. S-au dat ordonanțe de guvern cu dedicație. Da. Se simte treaba Sigur asta. că da. Orice aveam se persoane și aveam business-ul, am dat legea, ordonanța de guvern, ca să se întâmple lucrurile. Și în felul acesta niște bani au ajuns în diferite buzunare. Deci eu imaginam așa, când mă uitam din afară, că mafia e o chestie complicată, niște oameni extrem de inteligenți, niște oameni extrem de perversi, cu o gândire extrem de perversă. Nu, doamne, sunt niște oameni care spuși pe căpătuială, care se strâng, fac în grupuri de interese nelegitime, parteneriat între mediul politic și mediul de afaceri și fac bani împreună, pe banul public.